Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Azi ne vom juca un hobby, acel hobby care nu l-am terminat cealaltă dată. Am ajuns la level 64 și astăzi nu vom termina. Este seară și mă bucur, somn, în fine, o să fac așa episodul. Nu uitați să apăsați pe butonul acela de like și pe cel de subscribe, pentru că de ce nu? Câteodată mai vorbesc și câteodată nu. Și ia uitați-vă cât de mare e acest hobby. Deci are 725 de stage-uri din ce am văzut, așa că haide să îl facem foarte ușor. Data trecută am făcut cu Gabriel Norocosul. Cred că îl știți, da, la sigur. L-am etichetat în fiecare episod. Aproape, da, înțelegeți voi acolo. Trebuie să mă ating de cercurile astea sau ce? Bun. Pe înghețate? Dar ce ai aici, vară? Da. Vom face o schemă de asta și... Mam! Nu mai fac nicio. Ok, bun. Ce mă chinuie eu, frate, bă? Eu-s creier. Poate nu trebuie să ating asta. Eu mai știu. Ma! Da. Efectiv nu mai zic nimic. Mergem aici pe săgeți. Pe ce mergem? Scrieți acolo în comentarii pe ce mergem. Pe ce mergem. Nu știu de ce, dar nu sunt activate, chiar nu știu de ce. Am să rezolv și... Da. Am să rezolv și problema aceasta cu timpul, curând. Am să vă promit asta, dar că până atunci... Lasă așa. Acum, ca să mă gândesc, poate e și un avantaj, pentru că... Na. Poate sunt hateri care... Da. Mie nu-mi plac deloc haterii. Îi urăz din toată viața. De la alți youtuberi îi știu haterii aceștia și chiar nu e de cred că m-au foarte bine. Chiar sper. Oricum. Da, bă, că ne descurcăm. Bă, intrăm. Ei, eu, asta e limba lui ăsta. Bă! Bă, avem acolo. Ia! Bă, bă, bă! Bă! Bă, ce-am făcut eu aici, frate? Ok. Bun, hai să trecem peste jocurile astea și hai să terminăm acest hobby foarte rapid. Deja 11% am terminat acest hobby. Mai avem vreo 98, da, 98% ca să mă gândim, că e de muncă până atunci, vă spun eu. Eu sunt foarte bun la ochi. Adică na, că mai vedeți voi acum
poate mai pic, dar în fine, trebuie să mă înțelegeți pe mine că sunt cam obosit. Bă, frate, bă, dacă mamă. Foarte ușor. 9-6 și hai că mai avem 3 nivele. Da, oare pot să sar până acolo? Nu cred. Bun. Sper să nu... Da. Sper să nu-mi trimite nimeni chiar acum, că o să închid episodul și iar eu asta nu prea vreau. 100, am ajuns la 100, nu-mi vine să cred. Da, băi, 6 minute, mai stăm puțin. Băi, fraților, deci efectiv vreau azi, vreau să fac cât mai multe episoade, da? Să vedeți și voi cât muncesc eu pentru calitatea episoadelor, ca să vă zic aici. No! Mamă, dar cât la limită, frate! Hai, oh! Iar aici eu mă duc la casa să fac da. Bun. Bă, fraților, dați voi un like acolo, un subscribe pentru... Mamă, cum a apărut, frate, asta? Bă, și tot apar, măi. Bă, dar deja mă enervează ăsta. Nici măcar nu l-am început. Bă! Nu se repriși pe mine. Nu se repriși. Da, noi ne-am verificat asta. Safety. Bro! Să închid muzica, poate e... Oh! Oh! Da. Oh! Ce e asta, bă, frate? Wow, ce fain se arată aici. Na, nu e fain asta. Nici asta. Mamă, vreți așa pe noapte? Bă, mie chiar îmi place așa pe noapte, așa am să las. De acum. Bă, poate la unii nu o să le placă. Poate am să mai schimb vremea de pe aici. De acum am învățat și eu cum să fac asta, deci, da. Bă, chiar se vede bine. Da. Bă, fraților. Bă, acum chiar se vede bine, n-o dați. Bă, pe popit. Bun, am făcut 115. Eu zic că este de ajuns pentru acest episod. O să mai facem și în alte episoade. Deja 10 minute. Deja sunt 10 minute. Și cam acesta a fost episodul. Dacă mai vreți episoade cu acest hobby, nu uitați să vă pe butonul acela de like, pe cel de subscribe. Eu am fost Dadachi. Scuzați. Eu am fost Dadachi. Și pa, pa.